Munca spectaculoasă uneori și întotdeauna aspră dintr-o carieră de piatră se desfășoară continuu zi și noapte. Aici, forța trebuie să se împletească cu temeritatea, dar și cu prudența inteligentă. Nu va depăși 60 de metri, iar înclinarea taluzului 75 de grade, acești parametri fiind în funcție de natura roșii și de utilajele folosite. Din aceste fronturi de exploatare, minerii smulg piatra necesară construcțiilor de cale ferată. Această echipă se pregătește pentru intrarea în schimb. Maestrul face un scurt instructaj de protecție a muncii, supraveghează muncitorii care își verifică echipamentul individual de protecție și uneltele specifice muncii pe care o vor executa. Înainte de admiterea muncitorilor în front, maestrul de schimb împreună cu artificierul procedează la verificarea rânduirii frontului de lucru. În cazul în care ei observă zone periculoase, vor interzice intrarea în front, urmând ca muncitorii să fie plasați în alt front al carierei, unde pot lucra în deplină siguranță. La perforarea găurilor de mină, situate pe taluzul frontului la o înălțime mai mare de 1,5 metri față de vatra carierei, minerul va fi asigurat cu o centură și o frânghie bine ancorată la partea superioară. Pentru evitarea unui asemenea accident, minerul trebuie să-și asigure un loc comod în vederea desfășurării operației de perforare în deplină securitate. La forarea găurilor de mină cu ajutorul forezelor, unde cantitatea de praf silicogen degajat de aceste utilaje este mare, muncitorii care le decervesc vor fi dotați cu măști contra prafului. În exploatarea unei cariere de piatră, momentul cel mai spectaculos este cu siguranță explozia, cea care dislocă din peretele masiv cantitățile necesare de piatră. Pentru evitarea accidentelor, explozia trebuie pregătită cu multă grijă. După darea semnalelor sonore prevestitoare, începe evacuarea utilajelor și a oamenilor din front. Nerespectarea normelor privind adăpostirea minerilor și a tuturor lucrătorilor în adăposturi special construite, lipsa apelului care să verifice prezența personalului în adăpost înaintea ridicării fanionului care anunță darea focului, poate aduce acestui miner, rămas în front, o moarte fulgerătoare. Iată acum desfășurarea lucrărilor anterioare împușcării cu respectarea normelor de protecție a muncii. Zona periculoasă este părăsită. Materialul exploziv este transportat de către artificier și ajutorul acestuia în lădițe speciale la locul unde urmează să se execute încărcarea găurilor de mină cu exploziv și burarea acestora. Agenți special instruiți se vor deplasa la limita zonei periculoase pentru a interzice pătrunderea persoanelor și vehicolelor. La intrarea în adăpost, șeful de echipă verifică prezența și, numai după ce s-a asigurat că întreg personalul este în adăpost, va permite ridicarea fanionului de dare a focului.
Semnalul de dare a focului și deci explozia nu va mai surprinde pe nimeni în zona periculoasă. Numai după verificarea frontului de către maestru și artificier se va putea relua lucrul. O echipă de mineri se deplasează la partea superioară a taluzului pentru a efectua rânguirea frontului după explozie. Din lăzile special amenajate, ei scot funiile de siguranță cu care se vor deplasa la muchia superioară a taluzului. Iată primele operații înainte de coborâre și care, numai executate corect, pot asigura desfășurarea muncii fără pericol de accident. Frânghia trebuie desfășurată cu multă atenție și verificată pe toată lungimea ei. Un gest neglijent, un not care nu se execută corect și nesupravegherea coborârii minerului în front pot fi plătite de cel indisciplinat cu viața. Și pentru că nimeni nu dorește acest lucru, echipele de mineri trebuie să dea atenția cuvenită fiecărui moment din pregătirea și desfășurarea muncilor. Această coborâre corectă, cu respectarea normelor de protecție a muncii, va asigura operația de rânguire fără pericol de accidentare. O frânghie care trece peste muchia ascuțită a unei pietre se poate rupe. La aceasta vine să se adauge și poziția nereglementară a minerului. Un supraveghetor care nu semnalează acest lucru la timp și un salt obișnuit pentru acest miner în condiții normale, acum îi poate fi fatal. O altă gravă abatere de la respectarea normelor de protecție a muncii o reprezintă lăsarea frânghiei în front de la o zi la alta și începerea lucrului prin urcarea de jos în sus, printr-o zonă nerânguită. Orice mișcare a frânghiei poate disloca pietrele deasupra capului celui ce n-a intrat corect în front. Coborârea însăși presupune respectarea unor norme de protecție a muncii. Un miner care coboară în front, mai jos decât minerii celorlalte formații, riscă să fie oricând accidentat de pietrele dislocate de ceilalți rânguitori. De aceea, munca minerilor trebuie să se desfășoare sub controlul unui supraveghetor amplasat la baza frontului, iar coborârea rânguitorilor trebuie să se facă numai de sus în jos, la același nivel și cu o distanță de minimum 10 metri între ei. În cazul nerespectării normelor de protecție a muncii, la dislocarea pietrei sau la încărcarea ei manuală în autovehicule, muncitorii pot fi accidentați.
De asemenea, prevederile normelor de protecție a muncii trebuie să fie respectate și în cazul încărcării mecanizate a pietrei cu ajutorul excavatorului. Neverificarea stării tehnice a acestuia înainte de începerea lucrului, graba de a remedia defecțiunea lăsând cupa ridicată și motorul în funcțiune, posibilitatea ca în aceste condiții sistemul de frânare să cedeze, au dus la acest accident mortal. De aceea, mecanicul trebuie să verifice atent starea tehnică a utilajului înainte de a-l pune în funcțiune. După sosirea la încărcarea benei, conducătorul auto va părăsi cabina. Este interzisă intrarea muncitorilor în raza de acțiune a excavatorului, precum și manevrarea acestuia spre partea opusă cabinei de comandă. Pentru evitarea accidentelor, încărcarea pietrei cu excavatorul trebuie să se desfășoare în permanență sub supraveghere competentă. O rampă fără parapet, accesul camioanelor la buncăr nedirijat, iată alte surse de accidente înregistrate în cariere. Și iată acum, în desfășurarea lui corectă, transportul pietrei la buncăr. Dar și aici, lipsa opritorului în fața buncărului poate duce la accidente mortale. Lipsa parapetului la gura concasorului poate duce la accidentarea alimentatorului. De aceea, procesul de muncă trebuie supravegheat. Buncărul prevăzut cu opritor și gura concasorului cu parapet înlătură grave accidente de muncă. În niciun sector de activitate nu trebuie să se încalce disciplina muncii. Folosirea căștilor și a ochelarilor de protecție la cioplitor face parte din ea. Efectuarea operațiunilor de întreținere a utilajelor în timpul funcționării pune în orice clipă viața lucrătorului în pericol. Numai după oprirea instalației, operațiile de întreținere se pot efectua fără a fi plătite cu viața unor oameni. La stația de concasare este necesară instalația de umezire a pietrei și instalația de captare a prafului pentru evitarea îmbolnăvirilor de silicoză. Pentru prevenirea accidentelor, mai sunt necesare măsuri ca amenajarea locurilor de trecere, existența apărătoarelor de protecție la organele de mașini în mișcare, protejarea tablourilor electrice de distribuție și existența covoarelor electroizolante, cât și continua supraveghere a stației în funcțiune. La încărcarea pe care o vedeți, din lipsă de supraveghere și dirijare, acest muncitor, executând nivelarea pietrei în raza de acțiune a excavatorului, a fost accidentat și îngropat sub pietre.
Aceeași operație dirijată de la distanță nu presupune niciun pericol. Munca în condiții de securitate nu poate fi periculoasă, dar aceste condiții se pot asigura numai printr-o disciplină severă la locul de muncă. Piatra necesară pe terasamente poate și trebuie să ajungă acolo, fără să lase în urmă victime omenești.